Întrebarea de astăzi este: există în lume, în ziua de azi, activitatea spiritelor demonice? Fantomele, bântuirile, ședințele de spiritism, cărțile de tarot, plăcile Ouija, globurile de cristal, ce au toate acestea în comun? Ele sunt fascinante pentru mulți oameni pentru că par să ofere indicii înspre o lume necunoscută, care trece dincolo de limitele existenței noastre fizice. Și, pentru mulți, astfel de lucruri par inocente și inofensive. Mulți dintre cei care abordează aceste subiecte din perspective necreștine cred că fantomele sunt spiritele morților care, dintr-un motiv sau altul, nu au trecut la următoarea etapă. Potrivit celor care cred în stafii, există 3 tipuri diferite de bântuiri. În primul rând, bântuiri reziduale, asemănătoare cu reproducerile video, fără vreo interacțiune reală cu vreun spirit. În al doilea rând, bântuiri de către spiritele omenești, a căror natură este o combinație de bine și rău. Astfel de spirite pot dori pur și simplu să atragă atenția unei persoane, altele pot face farse, dar în orice caz ele nu le fac rău cu adevărat oamenilor. În al treilea rând, interacțiunea cu spirite neomenești sau demonice. Aceste entități se pot preface că sunt spirite omenești, dar fac rău și sunt periculoase. Când citești despre stafii sau bântuiri din surse nebiblice, amintește-ți că numai pentru că un autor poate face referire la Biblie sau la personaje biblice, cum ar fi Arhanghelul Mihail, nu înseamnă că abordează subiectul dintr-o perspectivă biblică. Când nu există nicio sursă de autoritate pentru informația furnizată de un autor, cititorul trebuie să se întrebe: cum știe acesta că este așa? Care este autoritatea sa? De exemplu, cum știe un autor că demonii se prefac că sunt spirite omenești? La urma urmei, cei care abordează astfel de subiecte din surse nebiblice trebuie să-și bazeze înțelegerea pe propriile gânduri, pe gândurile altora sau pe experiențe din trecut. Totuși, bazat pe propria lor recunoaștere a faptului că demonii sunt înșelători și pot imita spiritele omenești binevoitoare, experiențele pot fi înșelătoare. Dacă vrei să înțelegi în mod corect acest subiect, trebuie să mergi la o sursă care s-a dovedit a fi precisă în mod absolut de fiecare dată. Cuvântul lui Dumnezeu, Biblia. În primul rând, Biblia nu vorbește deloc despre bântuiri. În schimb, ea ne învață că atunci când un om moare, spiritul acelui om merge într-unul din aceste 2 locuri. Dacă omul a crezut în Iisus Hristos, spiritul lui este condus în prezența lui Dumnezeu, în cer. Mai târziu, va fi reunit cu trupul lui la înviere. Dacă un om nu crede în Hristos, spiritul lui este așezat într-un loc de chin numit iad. Fie că omul este credincios, fie că este necredincios, el nu se mai întoarce pe pământ să comunice sau să interacționeze cu oamenii, nici măcar ca să-i avertizeze pe oameni cu privire la judecata care va veni. Vezi pilda despre bocatul și Lazar din Luca 16. Sunt doar 2 incidente consemnate în care o persoană decedată interacționează cu cei vii. Primul este atunci când regele Saul al Israelului a încercat să-l contacteze pe prorocul decedat Samuel prin intermediul unui medium. Dumnezeu i-a permis lui Samuel să fie tulburat atât cât să pronunțe judecata asupra lui Saul pentru neascultarea lui repetată. Al doilea incident a fost atunci când Moise și Ilie au interacționat cu Isus la schimbarea lui la față, în Matei 17. Însă arătarea lui Moise și Ilie nu a avut în sine nimic fantomatic. Apoi, Scriptura vorbește în mod repetat despre îngeri care se mișcă în preajmă nevăzuți. Uneori acești îngeri interacționează cu oamenii. Spiritele rele sau demonii îi pot poseda în mod real pe oameni, locuind în ei și controlându-i. Cele 4 evanghelii și Cartea Faptele Apostolilor consemnează câteva cazuri de posesiune demonică și de îngeri buni care apar ca să-i ajute pe cei credincioși. Îngerii, atât cei buni cât și cei răi, pot provoca fenomene supranaturale. De asemenea, Scriptura ne spune că demonii știu lucruri de care oamenii nu sunt conștienți. Pentru că îngerii răi există de multă vreme, ei știu în mod natural lucruri pe care cei care trăiesc pentru o perioadă limitată de timp nu le cunosc. Pentru că Satan are acces în mod frecvent în prezența lui Dumnezeu, e posibil ca demonilor să le fie permis să știe unele aspecte cu privire la viitor, dar acest lucru este speculativ.
Apoi, Scriptura spune că Satan este tatăl minciunii și un înșelător și că se preface în înger de lumină. Cei care îl urmează, oameni sau alte ființe, practică aceeași înșelătorie. Satan și demonii au o mare putere. Chiar și arhanghelul Mihail se încrede numai în puterea lui Dumnezeu atunci când are de-a face cu Satan. Însă puterea lui Satan e o nimica în comparație cu puterea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu poate folosi intențiile rele ale lui Satan ca să-și ducă la îndeplinire scopurile lui bune. De asemenea, Dumnezeu ne poruncește să nu avem nimic de a face cu închinarea ocultă, la demoni sau cu lumea necurată a spiritelor. Acest lucru include folosirea mediumurilor, a ședințelor de spiritism, a plăcilor Ouija, a horoscopului, a cărților de tarot, a transelor și așa mai departe. Dumnezeu consideră aceste practici o urăciune și cei care se implică în astfel de lucruri își atrag dezastrul. Credincioșii din Efes ne-au oferit un exemplu pentru cum să procedăm cu obiectele oculte, cărți, muzică, bijuterii, jocuri sau altceva. Ei au mărturisit implicarea lor în astfel de lucruri ca fiind păcat și au ars acele obiecte în public. Și nu în ultimul rând, eliberarea de sub puterea lui Satan este obținută prin mântuirea lui Dumnezeu. Mântuirea vine prin credință în Evanghelia lui Iisus Hristos. Încercările de a te elibera tu însuți din implicarea demonică, fără mântuire, sunt zadarnice. Iisus a avertizat cu privire la o inimă lipsită de prezența Duhului Sfânt. Acest fel de inimă e pur și simplu o locuință goală, gata să fie ocupată de demoni și mai răi. Dar, atunci când omul vine la Hristos, ca să primească iertarea de păcat, Duhul Sfânt vine să locuiască în el până în ziua răscumpărării. O parte din activitatea paranormală poate fi atribuită lucrării șarlatanilor, iar alte relatări cu privire la fantome și bântuiri ar fi bine să le considerăm lucrarea demonilor. Uneori, acești demoni pot să nu încerce să-și ascundă natura, iar alte dăți pot folosi înșelătoria, apărând sub formă de spirite omenești lipsite de trup. Acest fel de înșelătorii duc la și mai multe minciuni și la confuzie. Dumnezeu afirmă că e o nebunie să te consulți cu morții cu privire la cei vii. În schimb, El spune, la lege și la mărturie. Cuvântul lui Dumnezeu este sursa noastră de înțelepciune. Cei ce cred în Domnul Isus nu trebuie să se implice în ocultism. Lumea spiritelor este reală, dar creștinii nu trebuie să se teamă de ea. Ești curios să afli mai multe? Abonează-te la canalul nostru și fii pregătit pentru următorul video. Găsești și alte resurse utile pe site-ul gotquestions.org, disponibil și în limba română.